Știi ce facem? Ce? Stai că acolo. Vedeți? Am plastilină, nu. Trebuie să la uite ce am făcut aici. Hai să lingem asta. Nu-i bună. Hai să luăm. Ce căut asta? Hai să mergem mai departe. Ce caut un Among Us. Among Us e asta. Afară. Dacă pe mine e noapte. Dacă îți face 12. Dacă la voi sunteți 12, la voi întrebeți. Că eu plec la școală ora 7. Voi îmi spuneți la ce oră plecați, că eu nu știu să știu. Să fac comentarii. Da? Mănânc. Trebuie să nu încapă mâna. Așa. Ce facem astăzi? Astăzi e noapte. Becule, aprinse. La 12 îmi spuneți voi când să sting becurile. Da? Uite aici. Hai să mai lingem asta. Îmi spuneți voi în comentarii cum fac să filmez pe un joc Roblox. Îmi spuneți voi. Mă duc puțin. Să aveți grijă.